Gen Iisus, da, Iisus cu flăcări? Eu n-am mai văzut. Păi da, pentru că era vară. Ah, era cald afară, am înțeles. Era... Da. Era cald. Cred că a fost la Summer Waves și... Summer Waves, Sunwaves, Sunwaves, toate. toate, boabele, toate... Cu Bob s-a împlăsat pe mine. Da. Du-te pe el, pe detalii, ca să poți să... Așa. Ia-l larg. Ia cu ușor. Da, mâinile, mai expresiv. Hai, mai pe nebunie. Nu dau nebunia mea de acum de mine, că mi-e sfădată aia. Dar a fost ok, nu? Ia. Nu vreau să vă aud, nu vreau să vă Și larg. A căzut bine? Acolo, să-l ținam foarte răță. Nu cred în pierd. Asta s-o bine. Hai, dă-te mai în spate. Și s-a aprins. Am bă, pe distracție, dansează, bei, bă, tu ce... Haide! Da, mă, trebuie să fim ca și bune. tot mai sus. E tot ce-am de spus. Dumnezeu mă vrea sus. Nimic nu-i de ajut. Tot mai sus. E tot ce-am de spus. Dumnezeu mă vrea sus. Nimic nu-i de ajut. Ce zic tot mai sus. De grame și 16 femei. Când ce a trăit cu vagaboții mei. Fără dan cu rusești n-avem batalioane. Eu nu vorbesc din filmele americani. Nu uit de unde am plecat, cine m-a învățat. Pace și respect pentru cei ce m-au inspirat. Puțin m-au ajutat, mulți m-au descurajat. Islei în jungla muzicală, eu nu mă las stresat. Tot mai sus. E tot ce-am de spus. Dumnezeu mă vrea sus. Nimic nu-i de ajut. Ce zic tot mai sus. Tot mai sus. E tot ce-am de spus. Dumnezeu mă vrea sus. Nimic nu-i de ajut. Ce zic tot mai sus. Pierdut, adorme prin casino. Am să-mi bag joc de bani în ciuda dușmanilor. Cicliști și cerșetori prin lume călător. De la desator eu zic bă, eu puftă șerbilă. Sax de la saxofon, da English glumexilor. Am trecut și de hater, le mulțumesc banilor. Visul mi-am urmat, lumea n-am ascultat. Ne vedem în vârf, jos e prea aglomerat. Hai. Se țin fetele de mine, da, ha, ha, ha. Parcă ar fi roile albine, da, ha, ha. Iertați-mă pe mine, fetelor, nu mai am loc. Tu mai în spate, bune. Așa, dă-te mai spate, mai larg un pic. Așa. Învelește-l. Și eu m-am speriat. Vezi lapte, Laptele. Fă viață. Fă sufletul. Inima mea. Iubire, cu tare, fericire, zâmbet. Și eu nu sărut în locul ăsta dimineața? Da. Gata, vezi să mergi cu mierul deschis. Aolo. Se vede? Făcut la loc. Măcuța mea. Am făcut la loc. Haide, trebuie să râptele. Te ridici în fund, așa. Tu erai. Mâncam asta. Poate nu mai vei nerva. Băi, băi. Băi, ușor, mă.
Ce mi-o pui mie? Ține tu să mănânc eu. Așa, da. Haide, filmează și de aici. Gata, până la urmă. Fața lui, fața lui, ia invers, să-i dă Mâncați ăștia rândul tău, ce cauți aici? Am visat urât? Aolă, Doamne! Zâmbește și filmează, dau măcar prefate. Hai, dă-mi un corn! Lăsați să dau un corn! Dați-vă din oglinda aia. Dă-mi un corn! Ovidiu, oglinda, frate. Stai să-mi ieșesc și eu de corteu, să merit un corn. Ce bagi în gură sau aici? Emil, bagi în gură, bagă în gură, ia uite. Mai iubitele, ce frumos să stă cu corn în gură. Deschide așa ca să ai lumină. Stai acolo un pic, aia. Poftează iar. Of! Hai, du-te, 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 du-te. Du-te și fă-ți viața! Mamă, ia uite ce glume faci. Dar dacă facem, care-i mașina lui? Care-i mașina lui? Că am cheia la mașină, să vezi ce ți-o scrie acum. Bagă-i așa. Bagă valiza în mașină și hai să plecăm dracului de aici. Dar apartamentul ăsta, sărăcia asta de apartament unde am stat cu Nicolas m-a ținut în sărăcie, în sărăchie. Ia uși pe aia, să vezi. Ia uite aici. Ai ceva pe aici? Auzi, Loredana? Hai că acum ai stați un pic să fie credibil. Dar nu dă-te prea aproape că Să fie acreditat. Ieși și o iei în partea aia, da? Mamă, câte cărți am, ce grele Ține sunt. pinhole ăla ultimul. Așa. Ia și pe pinhole, da? Ce picul? Pinhole, pe titlul la carte. Ah. Trebuie să nu se vadă farbele la ăștia. La Liza, stăteam și cităm. Stai pe loc, vino bună aparte. Și am văzut trecând o blondă ca după ultima. Nu e ok. Nu. Vino, Ce vino, viață vino. tristă! Vino, bună. Vino. Alături de tine am trăit! Ești cu imaca, traversez. Îți cad cărțile din mână. Du-te înapoi. Aplecați-vă amândoi, măi, aplecați-vă amândoi spre cărțile astea. Hai, vino așa! Noi ne cunoșteam acum, Pilar! Tu ești speriată, fața ei, da? Se apleacă amândoi. Haide. Scuze-mă, iartă-mă, ești bine? Nu sunt bine, du-te dracu, dă-mi bani să-mi iau cei cărțile înapoi. Jurnalul lui Adam. Unui Adam. Și acum îmi pare rău ceva? Da, îmi pare rău. Hai că te duc eu acasă, te rog. Portofelul dacă-ți pare rău. Am gard. Am gard, am înțeles care gard ai gard. Gata, hai că m-am sturat de asta era. Poți să greu de tot. Băi, Hai încă o vezi când ai dată. dat drumul, auzi și la mâini. Pinopsi. Pinofolae camera. Ce citesc aici, am cavaș? E cu pinhole, e cu... Zici că făceam strada și m-a găsit ăsta. Hai că nu vine nicio mașină. Mamă, și a avut Ia să și mă vezi. enervează. Nu mai vorbi, nu mai vorbi. Dă-te jos repede. Serios. Ia de departe. Ești bine? Stai un pic că nu sunt bine. Dă-i pe fața ei, că nu 500 e de euro bine. că nu sunt bine. Hai mă, fă, că zic cu cafea, nu mai te ține ca... Hai să te duc în mașină. Hai, zi, dă cafea, hai. Dă-mi voie să-ți dau cafea. Bagă mașină. Eu nu mă las așa ușor. Dacă plec, sunt proastă. Haide, bagă în mașină, mă. Înapoi spre ei. Hai. Mamă, te înjur și cât te înjur pe Instagram. Hai, se întâlnăcelește, ce mai contează? Dar ia cu farul, mă, ia cu farul, mă. Stai. Păi da, dar să prinde și fața.